Bine ați venit, dragi prieteni, la a 5-a ediție a Dialogurilor TVR Cluj cu părintele Stelian Tofană și invitații săi. Tema dialogurilor de astăzi este depresia, numită de Organizația Mondială a Sănătății boala secolului al XXI-lea. Subiectul va fi abordat atât din punct de vedere medical, iar pentru aceasta îl avem ca invitat pe domnul dr. Andrei Pătrâncă, medic rezident la Spitalul de Psihiatrie din Sibiu, iar aspectele teologice asupra acestui subiect vor fi expuse de părintele Stelian Tofană, profesor universitar doctor la Facultatea de Teologie Ortodoxă din Cluj. Am să vă dau acum câteva date statistice despre depresie care vin în sprijinul alegerii temei de astăzi. Conform ultimelor statistici, aproximativ 121 de milioane de oameni din întreaga lume suferă de depresie. În ultimii 20 de ani, ritmul vânzării de medicamente antidepresive a crescut cu peste 40%. Sau, în alți termeni, anual în lume se consumă 10.000 de tone de tranquilizante pentru ameliorarea stărilor depresive. Depresia cuprinde atât trupul cât și sufletul și are efecte adânci asupra întregii vieți a omului. Uneori, tristețea se poate ascunde în spatele unui zâmbet. Multe persoane afișează o falsă bună dispoziție pentru ca în spatele acesteia să fie ascunse și camuflate drame și tragedii personale, profesionale sau familiale. Ce este depresia, care sunt cauzele bolii și cum se manifestă ea, care sunt soluțiile false sau adevărate de vindecare, vom afla de la doctorul Andrei Pătrâncă, invitatul nostru. Vă ofer acum și câteva date legate de invitatul nostru. După absolvirea liceului ca șef de promoție cu media 9,90, a urmat cursurile Facultății de Medicină Victor Papilian din Sibiu, pe care a terminat-o în anul 2006. Din 2008 este medic rezident în secția clinică de psihiatrie a Spitalului de Profil din Sibiu, avându-l drept coordonator pe profesorul dr. George Talău. Din anul 2010 este cursant al Școlii de Analiză Existențială și Logoterapie, sub formarea doctorului Cristian Furnică. În materie de teologie este autodidact, manifestă un interes viu pentru consilierea psihoterapeutică a creștinilor, pentru apostolatul laic și pentru unitatea creștină. Din anul 2006 colaborează cu revista virtuală Pro Familia la secțiunea Reflecția Săptămânii, unde a publicat până în prezent 79 de meditații creștine. Este autorul blogului de spiritualitate interconfesională care îi poartă numele și de asemenea al blogului de psihoigienă Tineri spre fericire, care a depășit în curând 12.000 de vizualizări. Este unul dintre organizatorii marșului ecumenic Calea Crucii pentru tineri din Sibiu și este inițiatorul seminariilor psihologico-teologice care se desfășoară periodic tot la Sibiu. Să-l ascultăm acum pe domnul dr. Andrei Pătrâncă. Cum recunoaștem o persoană depresivă? Ce are ea caracteristic? Cum o putem identifica? O persoană depresivă este o persoană tristă. O persoană tristă în cea mai mare parte a zilei, aproape în fiecare zi. Un lucru interesant de menționat este faptul că la copii și adolescenți depresia se manifestă adesea printr-o stare de nervozitate excesivă, de iritabilitate, de toleranță scăzută la frustrări și la contrarieri.